Salut, oameni buni, și bine ați revenit la Cariera cu Lionel Messi, la Parma, unde am avut un start de sezon în Serie A mai mult decât complicat, dar încercăm să reparăm lucrurile spre acel loc în cupele europene pentru sezonul următor. Hai cu meciurile tari din acest episod. Și înainte să continuăm, vreau să vă anunț că vinerea aceasta, 16 iunie, de la ora 18, ne vedem la AFI Cotroceni, la standul Asus ROG din mall, care se află la intrarea far, unde s-a lansat noua consolă ROG Ally, o consolă portabilă pe care poți să joci tot felul de jocuri, are Windows pe toate șmecherile, o să vedeți mai multe acolo. Ne vedem acolo, să dăm parte în parte la FIFA 23, să dăm mare 1v1, vă aștept acolo cu mare drag, ne vedem vineri între orele 18 și 20-21, cam pe acolo, mă găsiți la AFI. Uite-l pe Bauman, care a fost schimbat, știți bine, din episodul trecut, în minutul 25 cu Târnovanu, și s-a băgat să vorbească de rău la Fanatic Sport. Este declarația momentului, care Bauman spune că e mai bun ca Târnovanu, se ia de românul nostru și de faptul că Messi nu i-a dat nicio șansă, deși iubește Parma, e mare fan Parma, cum apare în Bauman, la costum nemțește toate alea, un fel de Iohannis. Și Bauman trebuie să primească și el o șansă, pentru că face scandal, bagă râcă în vestiar. Trebuie să face ceva pe partea asta, iar Silkeborg, călăii FCSB-ului, îl vor pe Ruben Sobrino. Du-te, tată, departe, lasă-ne. Poate au mai găsit ceva tineri de perspectivă, că până acum n-am prins nicio bestie. Uite, Bellini, Bellini, Flavio Romano, 94 potențial, Simone Bianco, stare și nume greu. Am îndeplinit multe obiective, avem 96 acum. Messi este practic ca și patron la echipa asta, aproape că îl face patron, patronul de la Parma, americanul. Partidă cu Torino. O să simulăm. Și să sperăm că pot ai noștri să-i bată, să treacă de buongiorno, buongiorno a tutti ragazzi. Like acolo, mă! Ne-au bătut. Of, dar hai cu like-ul acolo pentru băieții noștri care se zbat. 13 puncte. Băi, e greu în Serie A, echipele sunt foarte bune. Avem un meci cu Fiorentina și e un meci destul de important. Iar România joacă numai amicale. Cred că suntem calificați la mondial, deci s-ar putea să facem mondialul cu Messi. Dar care e calendarul? Fiorentina. După aia Lazio, putem juca cu Fiorentina, Lazio, Milan, putem încheia 2025-ul. Ar fi, să sperăm, o parte a anului în care vom câștiga. Meci cu Fiorentina și ne băgăm pe ei. Da, Del Prato vrea să joace, nu înțelege că se bate cu Di Lorenzo, edita mai omul. O să jucăm 4-3-3 și îl băgăm în parte pe Bauman. Iar Højlund, să sperăm că marchez. Aciampong în față, hai pe ei, este Sergio Dest la feretirea. O echipă care îl are pe Nico Williams dacă nu l-a vândut, pe Ferland Mendy, noi am văzut acolo. Poate i-am ratat eu în primul 11, dar poate-i batem. Ferland Mendy e sus, Nico Williams lipsește. Nu m-am uitat la fundașul stânga, dar îl recunosc pe Mendy și din avion. Aciampong, bine Bauman, scoate Bauman un șut. Ia uite ce prestanță dă Bauman acolo, poartă. Săracul Târnovanu a făcut gură Bauman, îl scoate din cărți, strică cariera, prinde Bauman. Și acum poate un atac rapid. Bauman îl servește pe Gomes. Gomes. Bine, continuă atacul. Bernabe. Sus la Di Lorenzo. E Giovanni. Giovanni cu pasa la Denisman. Denisman. Haide, man! Gol! Gol Denisman! 1-0 pentru Parma din minutul 8. Excepțional românul. Se împiedică puțin, dar bine că n-a fost împiedicat în fază. Așa, mă. Mamă, ce faz. Gol Fiorentina. Sotir. N-a scos-o Bauman, nu știu dacă avea ce să-i facă, vorbind la modul serios. Super atac, nici n-am schițat vreun gest în a-i opri. Haide mă, Højlund, gigantul. Un gol în 11 meciuri, Sotir. Ne-am lămurit. Joci cu Parma, dai și tu primul gol al sezonului. Răgușin rupe. Hai, Højlund, în viteză, cum îi place lui, scapă Højlund. Du-te, du-te, donezule. Doamne, ăsta e dreptaș cumva? Nu se poate, stai puțin. Nu e stângaci, cum a tras în halul ăla? Băi, ce are danezul? Ne curăță rău de tot.
No, ciampung recuperează. Bauman! Excepțional. Hai că nu s-a dus degeaba să dea tot felul de declarații. Și acum Højlund preia. Excelent! Zaire Emery scoate de Hea. S-a mișcat greu, de știa mai bine cu dreptul. Ne băgam pe șut cu dreptul. De Bruyne aici. Asta da pasă. Haide Højlund. Højlund! E gol! Asta așteptăm din partea noului Holland. De Bruyne în cârca lui. Și omul e mereu așa arogant total după față, cel puțin. Nu se bucură, nu zâmbește. El livrează. Are furie pe el acolo. Nu se poate. Bravo, mă, Bauman. Bauman solid. Foarte bun meci. Nu, ce-a fost, mă? Bă, frate, nu mai pot, mă. Zău, dacă e meci fără penalti pentru ei, în ce hal ne pot fura? Dennis Mann aparent faultează. Ce-a făcut? Ăsta e hands. Băi, hoților, băi. Hai apără, Bauman. Scăriți. Doamne. Da, e gata. Păi da, nu știu, n-am ce să mai zic, fraților. Băi, m-au disperat cu penaltirile. Deci sunt e un penalti pe meci. Nu merita Fiorentina golul ăla. N-au schițat nimic acolo. Facem egal cu ei și n-avem nicio șansă în felul ăsta. Dacă mai văd multe penaltiuri, cred că dau reici ca la Weekend League. Imposibil. Ne trag în jos rău de tot. N-ajungem nicăieri așa. Deci suntem vai de capul nostru. La simulări ne-o luăm. Când jucăm, batem și noi. Au aia penalti, dau aia gol după ce îi conducem de 10 ori. E inadmisibil. Și pe Sobrino îl vrea toată lumea, dar omul nu semnează cu nimeni, care are 43.000 salariu. Eu acum văd că are 43.000 pe săptămână. Cine a dat atâția bani? Lazio. Ternovanul revine. Jucăm 4-4-2. Gavi la Lazio, Măghin, Soler, Botman. Pa, ce echipă. Mamă, ce s-a întâmplat aici? Doamne! Bă, ce-ați făcut, bă, cu nocturnele alea? Mamă, nene! La cât ați dat nocturnele? La 100%? Hai, bă, e sport, că o jucăm așa, păi așa am ajuns. De vară, FIFA se joacă cu ochelarii de soare, deci puneți-vă ochelarii de soare. Dacă vă uitați la acest episod, dacă sunteți pe plajă, uite ce a făcut EA-ul, ca să n-ai problemă cu intensitatea. Brian năsuie cât se poate de ridicat. Højlund în careu. Haide. Højlund n-a mai primit. Acum o lovitură bună de cap. De Bruyne greoi. Ce facem noi aici? Trebuie să intre Ramos să facă diferență. Cu Sergio Ramos face treabă. E Barrow. Barrow e rapid. Dar nu știe fotbal, știe doar fugă. Dennis Mann, asta zic, Mann. Hai mă, ce bă! Stai mă puțin, hai să dăm o reloare. Numai că arbitrajul ăsta începe să mă enerveze foarte tare. Nu m-am enervat în viața mea la carieră. Nu ne dai nici reloare. Uite că băgăm noi reloare. N-a de aici, uite așa. Uite așa băgăm noi reloare. A luat minge. Într-adevăr, după aia lovește. Omul intră la minge. Dennis Mann. Eleganță. Højlund și el. În centru De Bruyne. Castro. Højlund. N-a mai șutat. Hai man, că ești cât casa. Adaman cu capul, hai dă fault. Du-te bă de aici bă. Bă, orice intervenție, fault la voi. Iau-te frate. Stai mă așa puțin. Așa. Ia uite cum dă în ea Di Lorenzo. Pac. Bam, uite așa. N-a fost sens. N-a văzut nimeni. Nu, no, Târnovanu, superb. Nu reușim să marcăm. Dar e bine că nici ei nu o fac. La noi acasă trebuie să câștigăm și noi odată, că nu se mai poate. Fără penaltiuri. Mi-e și frică când e mingea în careu. Nu! No! Doamne, Pablo Gavi e gol. Dennis Mann. Bună pasă. E offside acolo, nu e? Doamne, ce pasă, Bernabe, mă, da, mă, da. Oho, golf.
Este celebrarea de Gareth Bale. Bravo, mă, Bernabe. Cum nu-i offside ăsta? Bă, frate, bă. În spate, era cineva în spate. Bă, băiatule, bă, evident în offside, domnul meu. Aoleu! Italia are cei mai slabi arbitri de pe planetă. Uite ce au ținut ăștia. Asta e la noi. Gonzalez, centru. Haide cu preluare, hai mă cu preluare, mă. Doamne, ce slab sunt! Aoleu! Da, am făcut egal. Ce poți să zici? Uite că îi place lui Bauman că a mai jucat și el. Suntem pe locul 13. Partidă cu Sassuolo. Numai egaluri am făcut. Deci am făcut la egaluri de ne-am plictisit. Ne-au putut primele două clasate, rest egaluri. E un meci cu Sassuolo în deplasare. Hai mă că puteți să-i bateți. Am încredere. 4-4-2 direct. Richarlison la Sassuolo. Bissouma, McKenny. Doamne, ce echipă și-au mai puține puncte ca noi. I-am bătut. De Bruyne și Tel. Haide mă, da mă, da, 3 puncte. Ăștia l-au pe Richarlison în atac. De la Tottenham la Sassuolo. Decăderea brazilianului. Cât am avea până la locul 4? Hai că poate reușim. 18 puncte, locul 4, 24. Băi, sunt 6 puncte. Da, campionat e foarte echilibrat. Primele două, Juve și Roma, spulberă tot. Dar în rest nu ne-am putea oricând să ajungem acolo. Jucătorul anului 2025. Vini în Cuncu, Valverde sau Vlahovic? Ce listă. Parma, Milan. Mainian la Milan. Baloturea, Kanji, Caldara și Carvajal. Ricci, Brescianini. Fernandez, nu știm care e, poate fi Bruno. Leo, Isaac, Jeremy, Pino. Tot 4-4-2, cred că jucăm, că ne-a mers bine. S-am putea și 4-3-3. Hai 4-3-3. Gustavo Apolonio, arbitru. Haide mă! O victorie! Se poate! Să nu mai bată nocturnele alea, le-au reglat și băieții. E, parcă e parfum acum. E Bruno Fernandes la AC Milan. Bruno, Isaac și Leao e chiar top rău de tot. Au echipă. Dacă îi batem, suntem tari. Și am putea. Man, minge lungă la Højlund. S-ar putea să nu fi fost offside. Højlund plasat bine. Højlund! 1-0! Gol Højlund! Ce cursă! Asist Denis Man. Și este o deschidere de scor rapidă pentru Parma. Este momentul nostru. Gomes, asta zic. Denis Man. A plecat Denis Man. Meciul în care Man face furori. Denis Man, ce preluare. Îl ajută Højlund, vine pasă la Emery, dar șute slab rău de tot. Sosa. Ha, că e bine, e Castro acolo. Castro. Castro trage parada lui Mainian, dar poate acum cu Denis Man. Hai mă, Di Lorenzo. Højlund, Zair Emery aici, De Bruyne, pa, pe unde că s-au repliat. O întoarcem. Sosa. A plecat pas. N-am simțit momentul. Højlund. Hai de capul meu cu AC Milan. În autobază potriva Parbei. Asta demonstrează că suntem o echipă puternică. Opa. Mingea la Zair. Sosa. Vine centrarea, Hens, Hens, Dani Carvajal, avem penalt. În sfârșit se întorc penaltiurile. Haide mă. Hens, clar Dani Carvajal. Un jucător care trebuia să le tragă de mult. Dar AC Milan n-are buget și trebuie să stea el acolo. Højlund. Rupe poarta Højlund. Haide, no! Apără Mainian. Ia ghici colțul. Uite așa, domin tot meciul și la final te egalează Milan 1-1. Și așa am făcut toate egalurile. Dar în sfârșit, parcă suntem superiori unei echipe mai mari, într-adevăr. Dacă marcam și la penaltiul ăla Bruno Fernandes, of, e bun rău Bruno, grijă la Bruno, nu, e gol. Uite așa a pățit tot timpul. Puteam să facem 2-0, ghișește Mainia în colțul și marchează Isaac. Leo, hai, fără goluri din asta. Grijă acolo. Mamă, frate, ce au pățit ăștia? Dintr-o dată e o mașinărie AC Milan. N-ai cum așa gol.
Hoylund, hai. Ce bine preia, mamă. 50 de milioane. Pe asta am dat. Ușor, ușor o să vedeți că băiatul ăsta va deveni marea bestie a campionatului. Uite cum își face mingea aici, protejează și trimite cu stângul la firul ierbii. Super gol. Răgușin. Hai băieți. Hoylund. Trage el. Dacă marca. A scos francezul. Iese Carvajal, s-au săturat de el. Nu-l mai suportă Denis Man, în care o balon la Zahir. E gol, e gol Zahir Emery. Bine mă. Ce gol. Ce revenire pentru Parma. 3-2. Mamă, nu se poate. Bine, Rovano. Au ăștia niște pase în careu de, e ca Barcelona AC Milan. Rovano trebuie să o prinzi extraordinar. Câștigăm un meci. Wow, s-a nimerit. În sfârșit batem pe cineva. Batem pe AC Milan. Trebuia să facem și noi. Niciun penalti pentru adversar. Am vorbit cam de vreme. Stai mă jos. Vini Souza, cât de puternic a fost. Ce gigant. De Bruyne. Fai de capul meu. Ce jucător. Minge lungă, nu mai contează. E gata, am câștigat. Cu mega emoții. Batem pe AC Milan. Da mă. Doamne, cât am așteptat Messi. Și a dovedit adversarul. Ce ai făcut, Pioli? Uite, Juve egal cu Atalanta, Hellas Verona cu Torino. Se încurcă des echipele între ele. Un campionat foarte echilibrat. Ne-am ajuns pe 8 cu victoria asta. Dintr-o dată. Pe Sobrino nu-l poate lua nimeni. E clar, are salariu prea mare. Cu Napoli. Turnovano nu poate ieși din poartă. Apără prea bine. Deci ne scoate Turnovano de extrem de multe ori. Îmi place acest 4-4-2. Foarte bun sistem. Ei cu Guedes, Lozano, Varaschelia. Nu mai e chiar Napoliul pe care îl știam. Mikolenko, Luperto. Mi se pare mult mai puternic AC Milan aici în 2025. Uite pasa aici la Di Lorenzo. Di Lorenzo. Di Lorenzo, fostul lor fotbalist. Cum era să scrie fix el? Să dea gol împotriva fostei sale echip. Dat afară din Italia, trimis să se pensioneze în Spania. Revine cu forțe proaspete și vrea să arate ce-o de la Napoli, ce-au pierdut. Sunt toți jucătorii dați afară de echipele din Italia. Drăgușin, Di Lorenzo, îi avem pe toți în echipă. Ben Yedder, care a fost la Milan până la urmă. E cel acolo pe banca de rezerve, n-a intrat cu AC Milan. Am jucat atunci 4-3-3, acum schimbăm 4-4-2. E Tel aici. Primește Tel. Matis Tel, of, mai are până să ajungă la nivelul optim. Supărat, rău că a ratat. Doamne, ce s-a dus Varaschelia. Turnovor nu aștepta, nu știa ce face. A tras în el. Ce fază a făcut. Di Lorenzo, mă. Îl ținem buzunar pe Varaschelia. Hai, man. Hoylund cu man. Asta e, mă. Denis, du-te, Denis. Denis, man. Man, nicio șansă, portarule. Gol, Parma. Napoli încasează. Merge spre cupele europene. Merge spre Champions League. Parma Champions League ar fi revelația sezonului. După ce au fost pe 19, au promovat câștigând Serie B-ul și să intre în top 4 direct. Ar fi minunea realizată de Messi. Hoylund. Bună minge, bă băiatule, playmaker înnăscut. Penalti, haide! Demolat, man! S-a dat un minut, ar mai fi timp. De o cursă Denis, man. Asta zic. Man în centru. Bernabe, Hoylund, trage el, are culoar, dar șutul e slab. Trebuie să mai lucreze la șutul de la distanță. N-ar mai trebui un gol și stăm liniștiți. Tel, are forță, Tel. Sosa, este bine de tot până acum. Castro, urcă Hoylund, vine, man! Uhuhu! Ce gol! Ce gol, man! Mamă, Eurogol de rismare, voleu sezonului. Cu dreptul. Denis Man e oficial cel mai tare jucător de flanc drept din lume, creat de marele Messi însuși.
A făcut Messi minuni cu Denis Man. Uite ce minge e bună Castro și cum dă Man ca Zlatan Ibrahimovic. Amintește de Zlatan. Se înalt, lovește cu dreptul karate. Vai ce gol. Man e montat. Băieții noștri sunt în formă. Au prins curaj în seria. Castro, prit. E, Lozano, de-astea nu ți-e scorcin. Sos, De Bruyne. De Bruyne îl vede pe Denis Man. Dumnezeule, ce minge. Man, frumos, rău de tot. De Bruyne vine acolo, dă cu capul. Tel încearcă să dea la poartă. Dar era o poziție complicată pentru Matis Tel. Scor final 2-0. Man dublă. Batem cu 2-0. Ce nebunii. Ce a jucat Denis Man. Cel mai bun meci pe care l-a făcut în acest sezon. Ca Zlatan. Cupa Italiei cu Brescia. Hai să-i batem pe ăștia. Totuși Brescia e o echipă slabă față de ce am creat aici. 2-1. De Bruyne și Hoylund. Mergem în runda următoare. În cupă putem reuși mai multe ca sezonul trecut. Forțăm totuși locul 4. Suntem pe 7. Super bine. 24 de puncte. Trecem peste Napoli în clasament. Și Lazio, spre exemplu, are 29. Nu e diferență mare. Suntem acolo în marea luptă din Italia. Mai avem meciuri tari de jucat. Mai sunt lucruri de făcut. Important e că jucătorii noștri machiaz. Van Hooijdonk de la Cremonese rupe cu 12 goluri. Are și Firmino 9. Dar la noi Man a dat 8 goluri în 16 meciuri. Denis Man face un sezon de poveste. S-a dus la altă emisiune. Deci nu se mai poate. Bauman s-a dus la altă emisiune să comenteze că de ce nu joacă. Îl dăm afară pe Bauman data viitor. Nu poți să-i faci așa lui Messi, o legendă. N-ai voi. Își bate joc de atmosfera din vestiar. Pleacă Bauman. Mai avem bani să aducem pe cineva. Avem în acest moment 29 de milioane. Transfer data viitoare, în perioada de iarnă. Totul pentru un loc de Champions League. Dacă v-a plăcut acest episod din cariera cu Messi, nu uitați de like acolo. Cam atât. Pa, pa!